în discuțiile astea, dar în seara asta avem două doamne foarte mișto, scuze că o zic așa din prima, pe Ioana și pe Emilia. Să știți că v-am luat în direcția în care vă văd eu pe ecran, așa. Le știu foarte bine și pe Ioana și pe Emilia și mă bucur că au acceptat să vină în seara asta să vorbească cu noi. Ioana are, fiecare dintre doamnele astea, în afară de, eu știu, pălăria de mișto, cum am zis, și pălăria de, eu știu, mamă și pălăria și mai departe, are mai multe pălării profesionale. Fiecare, o să încep cu Ioana, care a fondat o școală și știu bine ce a fondat școala Genesis și știu bine pentru că am citit niște articole acum recent despre cum a tratat criza acolo, cum a discutat cu părinții și cu profesorii, evident nu față-în-față, cum au abordat criza. De asemenea, Ioana conduce o instituție financiară care cred eu că are o vagă legătură cu, sau e impactată de momentul ăsta. Instituția respectivă se numește, Ioana? Romextera Finance. Ca să fiu foarte, să nu greșesc, știam de Romextera, nu știam de a doua parte, așa, Finance. Și știu că ești tu personal, că și compania și tu personal v-ați specializat în turnaround, ceea ce mi se pare mișto. Aș vrea să te rog pe tine în 2 minute să spui, când începi, câteva vorbe despre tine. De asemenea, am vorbit cu Ioana și țin minte că ea de la criza trecută a învățat multe lucruri și cred că asta e una din temele pe care să le vorbim, despre cum ți-ai reorganizat tu business-urile după criză. Pe Emilia tot așa o știu de o grămadă de timp și Emilia a condus multe companii, a condus companii la noi, a condus companii în Olanda, companii financiare, tot așa, financiare, asigurări, bănci, cam pe acolo se întâmplau. Ultima poziție de care probabil că știți este de CEO la Metropolitan Life în România și după care Emilia s-a hotărât să fie un leadership scholar și o invidiez din ficați pentru că are o temă foarte, foarte simpatică și mi-ar plăcea să citesc cât mai multe din tema ei și o să ne spună ea poate ceva în 2 minute. Emilia a publicat în Harvard Business Review și, ce să zic, sunt fanul ei major. Pe Sergiu și știți toți, dar cred că noi suntem co-host aici. Poate fiecare din doamne să spună ceva și o să încep cu Emilia, că am prezentat-o a doua, așa că o să încep cu Emilia. Poate spuneți 2 cuvinte despre voi și după aia o să trecem o să intrăm în pâine. Păi, a fost o prezentare foarte completă. Deci, ce să spun în plus? Poate doar că sunt și în câteva consilii de administrație, deci cumva acolo aș fi un pic mai aproape de focul acțiunii, dar totuși, iată, cu un pas mai la distanță decât în criza trecută, când într-adevăr eram mult mai în centrul fierbinte. Deci, cumva, acum am un recul care e interesant și mă învață alte lucruri din altă perspectivă. Mulțumesc, Ioana, nu știu. Da, sigur, mulțumesc de invitație, îmi face mare plăcere să fiu cu voi aici. Într-adevăr, cu toții ne gândim la criza trecută, pare că nici n-a fost chiar așa cu mult timp în urmă. Dacă ne concentrăm bine și ne gândim, avea o parte din companii și o parte din antreprenori își revenise. Iată că ne confruntăm cu o nouă criză. Să sperăm că ce am petrecut atunci ne-a învățat niște lucruri importante, eu așa cred. Într-adevăr, domeniul financiar și domeniul educațional pentru mine au fost cele 2 obiective ale vieții profesionale. Mi-au fost aproape întotdeauna și de la început, adică acum am început cu ele cu ambele cu mai bine de 20 de ani în urmă. Sunt multe de povestit în ambele domenii, pentru că evoluția este interesantă, atât în domeniul financiar cât și în cel educațional în România, dar o să vorbim anilor 2009-2013 au fost extraordinar de importanți pentru mine.
Sergiu, bine te văd. Noi ne-am auzit și puțin înainte. Bine te și văd acum. Mă gândeam și vorbisem cu Sergiu și cu Emilia și cu Ioana să ne uităm la lecții, pentru că chestia asta e cercetată și bănuiesc că știm și noi intuitiv că oamenii învață din experiențe negative, în general, din propriile greșeli sau când li se întâmplă câte o chestie, adică nimeni n-a greșit. Mă rog, sunt vorbe, dar în orice caz, antreprenorii din România sau companiile din România n-au greșit la nimic la chestia asta cu virusul. Oamenii învață mai bine din experiențe negative și învățarea aia durează mai mult. Și acum aș vrea să zicem tema să fie ce facem diferit, ce fac managerii, ce fac liderii diferit și aș vrea să fie pe două aspecte, și anume despre oameni și despre numere, adică despre oameni în principiu angajați sau clienți, la Ioana, nu știu, stakeholder, nu știu, părinți și așa mai departe, da. Emilia, mă gândesc că există tot felul de feluri în care se reflectă ceea ce face o companie asupra diverselor grupuri de oameni, de stakeholder, și după aceea să vorbim despre numere, da? Și ce au schimbat deja oamenii, că bănuiesc că de când a început criza, ce au schimbat managerii și liderii, pentru că s-a întâmplat ceva deja, și ce am putea din chestiile alea care s-au întâmplat deja să le ducem și după aia. Pentru că vorbeam, cred că la una din întâlnirile trecute despre ce o să facem cu work at home ăsta, că lumea a început să se obișnuiască, da? Și dacă Sergiu ai ceva, o altă nuanță de adăugat sau ceva? Aha, o să o adaug după aia. Nu mai glumesc, adică eu mă bucur că suntem aici într-o discuție și chiar i-am și propus lui Radu mai devreme, păi e sigur că vrei să zic și eu ceva, că eu am venit aici să ascult, dar sunt convins că pe măsură ce încingem discuția, cam ca de fiecare dată, o să găsim lucruri și unghiuri noi. Mă gândeam la ce ziceai tu acum, foarte faină chestia asta, știi, dar cum eviți capcana aia, e faimoasă poza aia cu fostul șef de la Nokia, care, mă rog, cu ochii în lacrimi, spunea că, uite, am ajuns aici și n-am greșit nimic, știi, am făcut totul cum trebuie și am ajuns aici. Noi, în principiu, luăm decizii din aproape în aproape. Sunt foarte, foarte curios cum îți definești că ai făcut o greșeală în necunoscutul ăsta. Deci... Pot să încep eu. Cred că am făcut cele mai multe greșeli dintre participanții din această seară. Am și fost antreprenor în toată viața profesională de după Revoluție. E într-adevăr, cel puțin în România, consider că la fel de bine și în alte țări, atâta vreme cât pornești pe drumul antreprenoriatului, e foarte dificil să nu faci greșeli. Cumva trebuie să-ți asumi din start că aceste greșeli vor fi, le vei face și chiar dacă te regăsești uneori cu ochii în lacrimi, mai în secret, mai în plină stradă, trebuie să treci peste momentul ăsta. Lui Radu, cred că i-am și povestit în criza din 2009, nu puține au fost momentele când, într-adevăr, am plâns de adevăratele, dar asta nu înseamnă că nu trebuie să înveți din lucruri și să nu le analizezi. În mod cert, pentru mine, fiind doar antreprenor, situațiile acestea m-au întărit. Da? Ce nu te omoară, te duce să devii mai bun. Ce am învățat? Am învățat două lucruri extraordinar de importante și le-aș sublinia. Exact așa cum puncta Radu, sunt cele legate de cash flow și cele legate de angajați. Într-adevăr, importanți și foarte importanți sunt și stakeholderii, indiferent că e vorba aici de clienți, de investitori, de furnizori, depinde în ce situație te afli, dar fără cash flow și fără resursa umană, nu poți să continui. Cred că în jurul acestor două puncte trebuie să ne concentrăm astăzi și să vedem cum le dezvoltăm. Într-un fel, mă gândeam, știind foarte bine că Radu alergă la maratoane, cam ca la maraton. Ai plutonul fruntaș și după aia mai ai vreo 30.000 de oameni, nu știu cât sunt, n-am alergat niciodată. În spate, termină și ei cursa
dar parcă aceia din plutonul fruntaș au făcut ceva altfel de au ajuns înaintea celorlalți. Cred că e interesant. Sergiu a pus o întrebare interesantă, Ioana. Cum judeci că ai greșit? Și oare nu e posibil să judeci că ai greșit și apoi, după un recul mai mare, să-ți dai seama că de fapt nu era o greșeală? Da, se poate întâmpla și s-a întâmplat adesea, în sensul în care ulterior mi-am dat seama că de fapt gândirea mea nu era atât de greșită, dar raportată la stakeholderii momentului, a fost o înțelegere greșită. Dacă ne raportăm la criza financiară din 2009, deși aș prefera să nu mi-aduc aminte foarte mult despre ea, atunci la pupitrul de comandă se aflau băncile. Băncile n-au fost tocmai pregătite pentru momentul acela, da? Drept urmare, cred că n-au știut ce să facă și cum să-și gestioneze clienții. Făceam parte dintre acei clienți care au fost grav impactați de acea criză și atunci, bineînțeles că m-am raportat la ei, dar gândirea lor n-a fost bună. La un moment dat am rupt rândurile. Nu știu ce m-a făcut să ajung în plutonul fruntaș al maratonului, poate ceva, o băutură energizantă sau pur și simplu disperarea de a nu claca, de a nu închide business-urile. Și atunci am luat o decizie riscantă, majoră, pentru mine importantă, în sensul în care am decis că voi achiziționa o altă companie. Și astăzi de asta mă și numesc Romex Terra Finance, pentru că am făcut o mișcare strategică teribilă, neavând sprijinul nimănui și nici neavând bani. Dar asta e o altă poveste. Am învățat ceva din asta. Am învățat că trebuie să am încredere în mine și în ceea ce simt eu despre business-urile mele, dar cred că totuși antreprenorii trebuie să-și asculte și personalul, directorii, consultanții, dacă sunt de calitate. Emilia, din câte știi tu din board-uri, din câte știi tu din experiența ta, din câte citești, că sunt sigur că ești foarte la curent cu ce se întâmplă acum, în luna care a trecut, ce se întâmplă cu oamenii, ce se întâmplă cu angajații, deci cum se raportează practic liderii de companii la angajați, câteodată nu se raportează foarte bine, că pe unii dau afară, și ce lecții bune sau există, dacă există deja, dacă după părerea ta există niște practici mai bune și unele mai puțin bune. Am văzut deja niște topuri, să știi, cu cum să nu dai oamenii afară într-un grup call cu 200 de oameni și le spui că e dat afară, deci am văzut asta și e înregistrat la că puteți să uitați. Ce am învățat și ce ar putea fi dus mai departe din felul în care tratezi angajații pe timp de restriște? Ce aud eu de la liderii cu care vorbesc, sunt sigur în legătură cu diversi lideri la diverse nivele, nu e de fapt surprinzător, este că oamenii în momente de criză se întorc către lider, cu toate că suntem, și am tot spus că suntem într-un proces de schimbare a ceea ce înseamnă munca, de schimbare a ceea ce înseamnă leadership distribuit, și așa mai departe. În momente de criză lucrurile se simplifică și se îngustează cumva și rolul liderului devine foarte important, dar cumva, dacă vrei, și mai simplu. Cred că o criză e un cadou foarte important pentru un lider și nu numai pentru, evident, cum spunea Ioana, faptul că te învață și cum spuneai tu, faptul că te învață multe și înveți mult din negativ. Dar e un cadou foarte mare pentru că e foarte ușor să fii un lider bun în timp de criză. Mă refer la criza scurtă. Știi? Deci nu la... Și o să vorbim imediat despre greșelile, dacă vrei, pe intervalul mai lung, dar la cele, știu eu, depinzând de criză, 24, 48, o săptămână, acele prime momente în care trebuie să faci niște lucruri. Și am văzut-o, nu și istoric, liderii președință sunt cei mai populari în timp de războaie. Până și la noi, dictatorul nostru preferat a fost cel mai popular în timpul sau după
după cutremur. Deci oamenii îți dau destul de ușor un capital de încredere și de focus. Lasă micile nemulțumiri și spun, ok, hai, ne uităm către lider, ce facem? Știi? Și deci am văzut asta și cred că majoritatea dintre ei reacționează bine, cumva, din nou, poate și pentru că au învățat din criza care n-a trecut chiar de mult, au învățat că trebuie să se miște repede și decisiv și au mai învățat încă un lucru, și asta îmi spun toți, că nu există supracomunicare. Deci că trebuie să comunici extraordinar de mult, că atunci când crezi că ai comunicat destul, mai trebuie să o mai faci încă o dată. Știi? Că nu trebuie să vii cu mesaje multe, pentru că e confusing, să ai maxim 2 lucruri importante pe care să le spui, dar să le repeți în multe forme, de preferință metaforic, de preferință storytelling, dar aceleași 2 mesaje să le spui din nou și din nou până când oamenii înțeleg. Am să vorbesc un pic și de, dacă vrei, ceea ce cred că unde am văzut că încă greșim când e vorba de termenul mai lung, dar o să vă las să reacționați puțin. Nu, zi acum. Sau până bei tu, uite, pentru că tocmai dusese, știu, cafeaua la gură, sper că ai vin în ceașca aia, ca să ne păcălești. Am uitat să zic la început, Scuze, nu are rost să strici ceașca și să pui, dacă tot o folosești ceașcă de cafea pentru asta și să pui vin în ea, pui direct o tărie. Da, corect. Exact asta. Aș vrea să... Regret din ce în ce mai mult pe o scară crescândă ce am pus aici. Aș vrea să-i rog pentru că asta e o discuție cu, iată, niște 10 de oameni, nu cu 4 oameni. Aș vrea să-i rog să folosească un buton care este jos la Zoom și se numește Q&A, da? E puțin mai șmecher decât chat-ul și aș vrea să puneți întrebări pentru oamenii care vorbesc aici prin butonul ăsta de Q&A. O să ne uităm și pe chat din când în când, evident că toată lumea e liberă să comenteze pe chat, dar întrebările alea au mai multe feluri de a se răspunde la ele și o să ne uităm la ele. De asemenea, aș vrea să luăm, Sergiu, cred, din când în când câte 5 minute în care să ne concentrăm pe întrebările respective. O să vină și ele și acum, Emilia, că am zis mesajul publicitar, dacă tot ne-am apucat, zi-mi ce se întâmplă după. Asta deja a devenit o criză puțin mai lungă, nu? Da. Deci ce se întâmplă, nu e o surpriză, este că deși o spunem cu toții că există un new normal, că lucrurile nu vor mai fi cum erau, totuși psihologic ne trebuie timp ca să acceptăm lucrul ăsta și asta este valabil și pentru lideri. Și ce am văzut destul de direct chiar, a fost situații în care se concentrează pe câteva lucruri imediate care pot fi ținute sub control și scapă ceva important care ține de acest new normal. Da, deci nouă, de pildă, pentru că vorbim de instituțiile financiare, în 2008-2009 ne-a luat timp să reacționăm, nu eram pregătiți, ne-a luat timp să reacționăm la criza imediată, dar cred că păcatul nu a fost acolo. Păcatul a fost că ne-a luat mult mai mult timp să înțelegem că climatul acela cu dobânzi de 6, 7, 10% nu va mai reveni. Și cel puțin cred că și pentru bănci, dar în special pentru insurance, pentru asigurări, asta a necesitat o modificare de business model uriașă. Ori ne-a luat ani ca să acceptăm, să înțelegem și să adaptăm modelul, știi? În criza de acum văd cumva repetându-se niște lucruri. Deci e greu să renunțăm la modelul pe care îl știm, la businessul pe care îl știm și să ne lansăm în necunoscut și să zicem, ok, asta e, nu va mai funcționa așa, hai să o facem altfel. Greu. Corect. Mulțumesc frumos. Am văzut acum pe chat că Smaranda spune că e o diferență între o decizie corectă sau greșită și un rezultat corect sau greșit și, evident, cred că vorbeam probabil și una din discuțiile astea despre o carte simpatică a lui Annie Duke, care se numește Thinking in Bets, pe care o recomand cui nu știe. E o doamnă care e psiholog și campion de poker și zice că e greșit să te uiți la o decizie doar prin filtrul cum a ieșit, pentru că dacă ar fi așa la poker, orice mână câștigată înseamnă că ai jucat-o bine și orice mână pierdută înseamnă că ai jucat-o prost și mai este și contextul.
pe care nu-l controlezi. Foarte adevărat și cred că la criza trecută, cred că Taleb zicea că au fost niște decizii foarte bune luate prin 2007, când nu se știa încă în America de vreo criză, și care au ieșit foarte prost și de care managerii respectivi s-au speriat îngrozitor și au zis că sunt proaste și nu le-au mai luat niciodată, având șansa de a avea niște rezultate bune. Eu știu că Ioana și-mi povestea, nu știu dacă exact după criză, adică de la criza trecută sau ca să luăm ceva concret. Mulțumesc, Emilia, că ai zis chestii concrete foarte simpatice. Ca să luăm ceva concret, și Ioana la fel, ca să luăm ceva concret pe care îl știu de la tine și pe care l-am menționat odată într-un articol și cred că chestia aia a suscitat cele mai multe comentarii că ce idee mișto, ce idee mișto. De unde ți-a venit ție ideea aia cu motivatul oamenilor din managerii de vârf de la tine din companie? Și Da. Dacă poți să o și descrie, bine. Da. Și iarăși, ideile vin, așa cum e și întrebarea Smarandei de pe chat, nu știi niciodată până nu încerci dacă decizia corectă a avut rezultat corect sau a avut un rezultat greșit. Evident, îți asumi niște riscuri, faci niște analize, depinde cât timp ai la dispoziție. Apropo și de ce zicea Emilia, chiar trimisesem astăzi pe chatul nostru intern, ascultând un podcast, că tot ascultăm tot felul de lucruri zilele astea, în care cineva spunea speed is your friend and perfection is your enemy în zilele astea. Deci e clar, trebuie să reacționezi repede, știi lucrul ăsta ca antreprenor, ca om de decizie în Consiliul de Administrație și uneori n-ai suficient timp, deci îți asumi riscul. Făcând toate analizele atunci, am decis, date fiind situația extrem de fragilă a momentului crizei financiare, să împart compania în mai multe companii mici și în felul ăsta să reușesc să motivez oamenii, respectiv să-i cointeresez alături de mine în a merge mai departe. Acum ei sunt tot cu mine și astăzi și am înființat din departamentele importante niște companii de consultanță financiară, de IT, în fine, avem mai multe astfel de companii, un grup de firme. Nu știu, poate ar trebui să întrebăm și pe ei dacă regretă momentul sau nu, rămâne de văzut, pentru că, într-adevăr, să devii antreprenor sau să fii parte a unei companii în calitate de acționar nu e același lucru, știm bine, ca atunci când ești angajat. Dar îți deschide noi orizonturi. Dacă ei sunt astăzi cu mine în continuare, înseamnă că le-a plăcut roller coaster-ul și mergem mai departe. Ne pregătim pentru această nouă criză. De data asta recunosc și sunt mândră de ei și de mine că au reacționat foarte repede și chiar au venit cu mult mai multe propuneri către mine față de momentul trecut, inclusiv la școală. Am fost cu un pas înaintea tuturor în multe momente și prin digitalizare și prin tot ce ai văzut că ți-am trimis, o mulțime de lucruri pe care le-am făcut înainte. Pentru a învăța ceva din criza trecută, așa consider. Voi fi în continuare foarte atentă și asta fac zilele astea, ca să discutăm în concret. Cred că era și o întrebare pe Q&A, cum vedem mai departe. Eu cel puțin asta încerc să fac, să minimizez pierderile din, nu știu cum să zic, din incapacitatea mea de a vedea în viitor. Încerc e clar, lumea se va schimba, s-a schimbat atât de repede, este o schimbare atât de rapidă că nu putem să ne așteptăm ca cineva să fi fost vizionar și să se fi așteptat la această nouă criză, indiferent ce comentarii ascultăm, ce emisiuni, ce interpretări, ce au zis unii și alții. Nimeni n-a văzut și nu a putut anticipa această nouă criză. Și încă suntem, știți, cum te trezești din pumnii unui boxer. Nu știu, n-am boxat niciodată, dar îmi imaginez. Acum ne-am trezit, începem să ne trezim din pumni și începem să vedem fiecare pe unde putem să pășim. O vom face, mergem mai departe, ne folosim mintea antreprenorială sau de lider
și împingem căruța, că nu avem încotro. Da, vreau să vă provoc un pic. Întrebarea 1, ne-am trezit oare? Întrebarea 2, pe deciziile pe care le-am luat în ultimele săptămâni. Și am luat decizii, că vorba aia, ne-am mișcat repede, nu ne-am mișcat perfect. Am avut timp să ne dăm seama ce am greșit, dacă am greșit ceva, că aici e de fapt tensiunea momentului și deciziile care se iau toate din aproape în aproape, pentru că se justifică una pe alta și linia de socoteală poate că o să vină peste 9 luni, când ne întreba un participant aici cam cum vedem noi că o să evolueze lucrurile. Pentru că evident ai un scenariu în care lucrurile merg într-un fel, ai un scenariu în care lucrurile merg altfel și vorba lui Radu și titlul lui cărții, trebuie cumva să arbitrezi ce ai de pierdut dacă lucrurile merg prost față de ce ai de câștigat dacă lucrurile merg bine. Da, pentru investment manager, de pildă, asta este o filozofie foarte familiară. Și revenind la ce spuneam mai devreme despre decizii bune, decizii greșite, orice om din investiții știe că te uiți la decizie de la momentul când ai luat-o, cu informația pe care o aveai la momentul când ai luat-o și o judeci numai așa, nu folosind ceea ce ai învățat, ceea ce ai învățat după aceea ca să judeci decizia de atunci. Deci suntem până la urmă cu toții oameni și nu are niciun rost să stăm și să ne punem cenușă în cap relativ la decizii luate înainte. Mai degrabă să ne întrebăm dacă am făcut ceea ce trebuia la momentul respectiv. Ce văd eu, poate un pic legat de oameni și de interacțiunea cu oamenii, ce văd eu este că se întâmplă un fel de curs accelerat foarte interesant în lucru cu echipele la distanță, care sigur că nu e ceva nou. Sunt manageri care de multă vreme conduc echipe, majoritatea dintre ele remote, și care s-au întâlnit cu toate provocările legate de lucrul ăsta. Cum ții echipa împreună, cum creezi o cultură, cum creezi lore, cum creezi acele war stories pe care trebuie să le aibă orice echipă când sunt la distanță unii de alții și așa mai departe. Deci simt că se întâmplă lucrul ăsta acum. Mai simt că se sărbătorește prea devreme victoria în direcția asta. Uite ce bine funcționăm, iată-ne pe toți, suntem fiecare în căsuța lui și totuși, iată, suntem uniți, suntem motivați, tragem, fiecare muncește și fiecare chiar muncește mai mult decât muncea înainte. Deci este minunat. Dar cumva încă ne hrănim din capitalul de interacțiune animală pe care l-am avut până acum nici 2 luni. Și care la un moment dat se va termina. Și atunci se vor pune niște întrebări importante. Cu sau fără relaxare, cu 15 mai diferit sau 16 mai diferit sau nu, cu siguranță vom reveni într-o măsură sau alta la izolare. Se va pune întrebarea cum faci, cum stăpânești arta asta a celor 2 pedale, a contactului fizic, a contactului remote, a lucrului remote de acasă și ce ți-a adus el. Cred că a adus multe lucruri bune, dar și provocări pe care încă nu le-am rezolvat. Sergiu, o să o întreb și pe Ioana același lucru, dar te întreb pe tine prima oară. Într-una din companiile în aia la care tragi cel mai mult acum, la FintechOS, cum e interacțiunea cu oamenii la distanță? Bănuiesc că voi aveați și înainte, dar... Băi, nu aveam și înainte. Nu? Eram tocmai în mijlocul discuției despre și noi, pentru că a început să devină în industria de software destul de prezentă chestia asta cu work from home, cam ce fel de politici de work from home ar trebui să aplicăm? Că uite, sunt din ce în ce mai mulți candidați care ne întreabă despre chestia asta. Și noi, ca o afacere din asta cu foarte mult tumult și foarte multă bolboroseală din asta de început și așa, ziceam, băi, stai să fim aici, măcar să avem un sentiment de echipă înainte de a merge fiecare de acasă și a interacționa, că nu construiești echipă nemaipomenit virtual. Bun, în
plină dezbatere pe această temă. Când chiar vroiam să luăm niște măsuri, s-a întâmplat minunea și cam într-o săptămână a trebuit să lucrăm toți de acasă. Da, once again, ești în producția de software, deci normal că toată lumea are toate echipamentele, niște oameni lucrau pe niște stații de lucru, le-am transformat în laptopuri, mă rog, mărunțișuri, adică totul a fost extrem de smooth din punctul ăsta de vedere. Mai puțin smooth a fost pentru oamenii pe care i-am angajat după ziua Z. Pentru că oamenii ăia, săracii, spre deosebire de situația normală în care vii la serviciu, te vezi cu oamenii, te vezi cu șeful șefului, îți arată cineva la prima țigară la care ești, chiar dacă ești nefumător, că trebuie să vezi și tu care e treaba. Îți arată la cafeterie, vezi că aia de la financiar și nu știu ce și așa mai departe și aia de la HR în partea ailaltă și cu aia fac chestia aia. Deci chestiile astea de cultură organizațională Poiana lui Iocan type. Știi? În care lucrurile sunt de fapt niște cutume și niște arătări cu degetul și niște dat din coate și vorbit un pic așa. Încearcă să țești chestia asta cu bieții noi angajați într-o structură în care n-au interacționat decât cu microechipa în care se întâmplă. Și mă rog, niște town hall-uri din când în când în care oricum sunt 100 și ceva de oameni, nu vorbesc numai aia care vorbesc în panel, ca noi acum. Știi? Și nu interacționăm decât prin Q&A cu interlocutorii noștri. Știi? Și e foarte ciudată experiența lor și e foarte greu să găsești, pentru că nu există o cutumă, de niște mecanisme reale de engagement, că n-am găsit alt cuvânt, îmi pare rău, în care oamenii ăștia să simtă și un puls de viață normală și de comunicare umană cu colegii lor în sensul extins. Pentru că tribul ăsta, care este orice companie, apartenența lor la tribul ăsta nu s-a consolidat, că n-am avut destule ritualuri din astea tovărășești împreună în structura asta online și oricum structura asta online nu este la fel de tare ca aia offline, deci cumva afilierea lor de trib e în continuare la tribul de care au aparținut, nu la tribul în care sunt acum. Și pe mine chestia asta pentru mine chestia asta mi s-a părut opa. Asta e o problemă la care trebuie să lucrăm, adică facem ceva, să facem niște discuții cu oamenii ăștia, să-i activăm cumva. Dar tot nu e, indiferent ce ai face, tot nu e suficient, că n-ai cum să refaci în online țesătura asta socială care e așa de ad hoc, așa de întâmplătoare mai degrabă decât ad hoc, dacă să mă gândesc. Da. Ce văzusem, Sergiu, vreau să zic că am citit undeva, nu mai știu care agenție de advertising din România a inventat team building online, deci o companie mică pe care a început o companie de advertising despre team building online, nu știu exact cum se face chestia asta, zic că există. Probabil că, nu știu, spun bancuri în jurul unui foc de tabără virtual sau habar n-am ce se întâmplă acolo, dar ce am văzut eu și vreau să întreb și pe Ioana dacă cum aduce dimensiunea asta interumană de trib sau cum o menține lucrul la distanță. Eu vreau să zic că acolo unde am văzut că a funcționat bine este unde oamenii au simțit că toți sunt într-o armată și sunt în tranșee. Pentru că, în general, pentru camarazii de tranșee, știți că sunt cercetările astea, tu nu mori pentru țară sau pentru general, tu mori pentru colegul din dreapta. Deci, faptele de eroism, când iese ăla cu pieptul așa, nu sunt ca să nu moară, eu știu, civilul de acasă, ci pentru că el se simte absolut frate cu cel din stânga și cel din dreapta. E bine, dacă ai sentimentul ăsta de tranșee, care, mă rog, la un moment dat era sentiment de trib, acum e sentiment de tranșee, cred că ăsta ar fi o modalitate bună. Dacă se întâmplă cum s-a întâmplat în unele companii, câte un șoc absolut neașteptat, oamenii ăia se simt după aia mult mai împreună și cred că merg mai bine. Nu știu, Ioana, la voi cum e cu triburile, că tu ai mai multe triburi? Aici vreau să vă contrazic. Eu refuz să mă gândesc că fac parte dintr-un trib și sunt șeful tribului. Tu ai mai multe triburi, nu înseamnă că ești șef de trib. Stai puțin. Tu ai mai multe triburi la care aparții. Vorbim mai drăguț cu mine la început. Revenind la organizație, și mă gândeam în timp ce spunea Sergiu că, într-adevăr, este, noi la școală, mă întorc acum către școală,
suntem cea mai digitalizată școală pentru că am implementat un sistem de digitalizare încă de acum 2 ani. În fine, a fost un întreg proces, pot să povestesc oricât de mult pe tema asta, pentru că am avut la momentul respectiv un pic de luptat cu acei stakeholder de care spuneai, cu părinții, însă am avut o comunitate extraordinară care a înțeles foarte repede, pentru că la noi copiii au trebuit să-și cumpere fiecare câte un Chromebook și noi lucrăm pe G Suite for Education, e foarte ok, dar partea cea mai interesantă e că pe lângă partea de predare putem să facem și partea de evaluare, care apropo de 2 zile prin ordinul ministrului a devenit oficială și obligatorie. Nu mai e recomandare predarea online și se trece și la evaluarea online, un proces de altfel foarte dificil. Și mă gândeam în timp ce spunea Sergiu că și noi am avut un caz concret, un profesor ce tocmai a venit la noi la școală, înlocuind un alt profesor și care apucase să vină o singură zi la școală până în momentul trimiterii acasă. Deci a fost extraordinar, dar s-a adaptat extraordinar de bine, evident. Am suplinit, apropo de cum facem, prin foarte multe ședințe. Cred că știu că mai spunea cineva la voi aici în emisiuni că am muncit mai mult acum de când stă acasă, la fel am făcut și eu. Am muncit aproape 12 ore pe zi și este într-adevăr mult mai greu să muncești numai la telefon și numai pe convorbirile pe calculator. La un moment dat chiar sunt obositoare, dar a trebuit să facem acest lucru, deși aveam tot sistemul in place. Noi fiind și școala IB, am lucrat chiar de a 2-a zi, de când s-au înscris, de-a 3-a zi, să zicem, că ne-au trimis acasă, ne-am repliat foarte repede, am încărcat materiale, am legat clasele între ele și am pus orarul. Orarul a funcționat de la 9 dimineața la 3 după amiaza, cum funcționa în mod obișnuit, inclusiv cu orele de sport, chiar din prima săptămână. Ce tare! Da, iar acum am trecut foarte repede la analiza procesului de evaluare, pentru că evaluarea didactică presupune niște etape, nu vă plictisesc acum cu ele, sunt foarte interesante, dar sunt și foarte importante. Adică în cazul unei școli nu e deloc simplu să zici că te duci acasă și faci online. Nu e doar, poate mulți părinți, mulți oameni în general, cred că e doar, ne uităm la acest ecran, profesorul vorbește vreo 4 ore pe zi și copilul o să știe tot ce a vorbit profesorul. E foarte dificil să interacționezi și să lucrezi materialele necesare procesului didactic. Dar este într-adevăr o provocare și mă aștept și sper că și pentru noi vor apărea oportunități din această provocare. Da, cred că următoarea parte ar trebui să vorbim despre ce luăm mai departe, dar înainte de asta aș vrea să spun că sigur nu va rămâne o componentă prea mare de online în educație. De când au apărut Massive Online Open Courses, ăsta MOOCs, s-a prevăzut sau prezis în fiecare an, de până 2011-2012, că MBA-ul va muri, MBA-ul va muri. Noi suntem pe piața de MBA și știu foarte bine. Și ultimele chestii publicate chiar acum, în criza asta, că nu, frate, uite, MBA-ul e alive and well, vorbesc de MBA-ul în clasă. Adică lumea nu are renunțat să meargă să se vadă cu niște oameni, să interacționeze fizic cu ei și nu cred că o să se întâmple chestia asta prea repede. Aș vrea să luăm 5 minute să ne uităm la niște întrebări de aici și încep eu cu una că sunt la microfon. Na. E nevoie să iei decizii rapide, e clar cu riscul de a greși. Întrebarea este cum faci să calibrezi viteza de reacție și hotărârea în luarea unei decizii la învergura problemei. Și aici există răspunsul economic, deci teoria aia care ne crede perfecți. Zice că trebuie să te uiți la costul dezbaterii sau la costul cercetării mai mult a datelor pe care le ai versus hotărâri. Deci dacă te costă mai mult să te mai gândești sau te costă mai mult să te uiți mai bine la ce date ai sau să mai aduni niște date, atunci trebuie să te oprești să iei decizia. Nimeni nu face așa, îmi pare rău să zic, că nimeni, asta au modelat niște oameni de știință că am putea să facem. Cum?
Era să și zică, poate tu. Da, exact. Dar așa se zice în manualul de economie la clasic, cred, da? Din ce știu eu, oamenii iau decizii rapide și din ce în ce mai mult, pentru că acum deciziile pe care le luăm sunt foarte importante. Majoritatea sunt mult mai importante decât alea de acum ceva timp. Chiar se uitau niște studenți de MBA la problemele de acum o lună, sau nu acum o lună, cu ceva timp erau acum o lună, și cum puteam să mă îngrijorez de chestia aia, da? Deci acum problemele sunt mult mai importante și lumea se întoarce la niște reguli simple care sunt foarte apropiate de valorile lor. Deci în momentul în care e ceva, ai o dilemă majoră, băi, să fac așa sau să fac așa, în general stai, te chinui un pic, dar o iei rapid bazat pe de ce ești tu acolo, de ce faci chestia asta, despre ce suntem noi. Și e destul de... Nu e ușor de ajuns acolo, dar dacă spui întrebarea asta, o să-ți vină și răspuns. Mă întreabă... se știe că antreprenorii români au o reticență în ceea ce privește lucratul de acasă al angajaților. Voi cum ați gestionat? Cred că asta am vorbit-o... E ok să fii un lider găunos, să te știi cu bube multe? Cum te cureți sau cât de curat ar trebui să fii ca să te asumi în poziția de lider? Okay. Poate asta se leagă puțin de ceea ce spuneai, de valorile tale. Nu? Cumva simțim mai mult nevoia de ethical leadership în criză decât în timp de pace. Deși, până la urmă, ar trebui să avem nevoie de etică în ambele situații. Dar da, până la urmă te judeci tu pe tine și trebuie să fii tu confortabil cu valorile tale în deciziile pe care le ai. Foarte... Mulțumesc mult! Mi-e place foarte mult întrebarea asta, pentru că pune problema leadership-ului ca asumare morală. Sunt destul de bun, eu, destul de etic, destul de curat ca să îmi asum că sunt un lider. Și stăm și ne uităm așa la liderii pe care îi cunoaștem, că parcă nu toți corespund cu imaginea asta și pare că, de fapt, procesul de a-ți asuma leadership-ul și procesul de calificare etică pentru leadership sunt complet disjuncte. Sunt o mulțime de oameni care se înghesuie, nu? Parcă acum vreo 2 ani ieșeam în piață pentru niște teme foarte relevante din punctul ăsta de vedere. Ce mișto că puteam să ieșim în piață, așa? Și acum putem, da, pe rând. Și acum putem, da, câte unul. Și doar cu delegație și ce căutam acolo. Exact. Așa. Dar mă gândesc la faptul că era tocmai o situație de genul ăsta, în care niște oameni și-au asumat cumva un rol de leadership fără a avea, din punctul de vedere al nostru care încercam să cenzurăm treaba asta, nicio justificare morală acolo. Dar asta nu-i făcea mai puțin lideri în structurile dominate de ei la momentul respectiv. Și istoria este plină de nebuni carismatici care au târât după ei istoria sau firmele lor în niște prăpăstii fără margini, prăpăstii în sensul prăpăstios al cuvântului, adică în sensul de prostii și inepții de evitate și totuși urmate de oameni. Deci, din păcate, leadership-ul este un fenomen care nu are neapărat legătură, din punctul meu de vedere, cu dimensiunea asta etică. E treaba noastră, a ălorlalți, să punem cenzură și să calificăm și să acceptăm ca lideri pe cei care au cu ce să fie lideri. Și asta ne dă, deci, dreptul ăsta al leadership-ului fiecăruia din tranșee, din piață, de la florărie și de la măcelărie și așa mai departe, dreptul fiecăruia de a avea bucata aia de leadership individual prin care să putem să sancționăm leadership-ul toxic atunci când ne întâlnim cu el. Aș vrea să adaug și eu ceva. Așa e. Cred că din păcate, în antreprenoriat e mai simplu. Dacă nu ești un lider bun, deși mie nu mi se pare tocmai se pare un pic un pleonasm, dacă nu ești un lider, oamenii nu te urmează. Liderii aceia împotriva cărora am ieșit noi în piață, că ne-am întâlnit pe acolo, nu erau asumați de noi, nu erau liderii noștri. Da? Cred că în antreprenoriat și în companie mai simplu, ești un lider bun, ești un lider, atunci oamenii te urmează și merg cu tine și cred în tine, chiar și în momentele de criză. Și cred că era
Și o întrebare aici, dacă nu mă înșel, care sunt skill-urile pe care liderii trebuie să le dețină sau să le dezvolte pentru a avea succes în perioada următoare? Evident că nu există o listă pe care să o scoatem acum din buzunar și să o citim, dar un lider în timp își formează acea onestitate de care angajații au nevoie, modalitatea de comunicare cu ei, de a înțelege în ce crede, care sunt valorile asumate. Până la urmă, misiunea, viziunea nu mai sunt așa niște povești și lucrul ăsta se vede chiar în momentele de criză. Dacă ele există și sunt transferate tuturor oamenilor din companie, atunci compania va rezista. Dacă aceste vorbe sunt numai așa de fațadă, atunci oricât de mare e compania, și știm exemple foarte multe, ea se va dărâma într-un fel sau altul. Acum, Lehman Brothers nu s-a dărâmat din lipsă de lider, s-a dărâmat din alte motive, dar și-a fost chiar o comparație simpatică. Acum, ca să mă întorc către feminism, cred că doamna Lagarde a spus că dacă Lehman Brothers se numea Lehman Sisters, nu ar fi dat faliment. Apropo de comparația de zilele trecute din Forbes, că țările care o duc cel mai bine în pandemie acum sunt conduse de... Da. Vreau să te challenge-esc. Avem un exemplu foarte bun de leadership feminin în istoria recentă, toxic și bazat pe minciună. Deci, femeia a avut, cum se cheamă compania cu analizele? Theranos. Theranos, da. Ok. Deci, o persoană extrem de carismatică, extrem de influentă, foarte bun lider pentru echipa ei, urmată orbește de o grămadă de oameni și vedem acum niște documentare foarte interesante cum totul era bazat pe o minciună foarte bine controlată. Da. Deci eu nu cred, de-aia zic cumva că nu cred că dacă suntem antreprenori și dacă oamenii ne urmează, mama, avem un certificat de onestitate din cauza asta. Nu deloc. Și istoria noastră e plină de niște borfași care au construit niște imperii și care au ajuns după aia să înțelegi. Deci nu cred că avem întotdeauna destule detalii, dar dacă ești acolo în miezul problemei și ești aproape de lucruri, eu cred că ADN-ul nostru ne face să mirosim mai devreme sau mai târziu ce nu merge și uneori fuga e singura victorie posibilă într-o relație de genul ăsta și atunci, da, așa, alteori sunt sigur că sunt lucruri pe care poți să le faci. Îmi place că ne-am dus după fentă. A fost o întrebare care ne-a dus la etică, dimensiunea etică la un moment dat și este atât de pasionant încât rămâne acolo. E un red herring absolut. Radu, L-am pierdut pe Radu? Da, la vânătoare de heringi? Pescuit. I-a tăiat cineva de internetul. Mâna destinului, care cine știe ce vrea să ascundă aici în discuția despre dimensiunea etică. Dar aș vrea să revin puțin, dacă până îl prindem pe Radu înapoi, aș vrea să revin puțin la întrebarea care s-a pus mai devreme, pentru că cred că am trecut ușor peste ea, reticența managerilor români, spunea întrebarea aceea la lucrul de acasă, dar nu este numai o reticență a managerilor români. Și să știți că în această epocă în care spunem totul este, nu ne bazăm pe FaceTime. Tu termină-ți treaba și dacă o termini într-o jumătate de oră sau o jumătate de zi, pentru mine este același lucru câtă vreme tu îți termini treaba bine. Toată această filozofie foarte bine intenționată este bazată pe prezumția că managerul știe exact cât îi ia omului acela să facă treaba fiind motivat și lucrând, știu eu, într-un ritm mediu. Ori asta nu se întâmplă. În afară de cazul în care ai un departament operațional cu 50 de oameni care toți fac același job și poți să-i benchmark, să-i compari unul cu altul, tu nu știi cât timp îi ia omului acela să facă treaba. Deci cumva reticența, și eu o văd la New York, în cele mai de vârf companii, există această cultură de FaceTime în care managerul tău trebuie să te vadă la birou, pentru că altfel nu știe în cât timp ai terminat tu treaba pe care ți-a dat-o.
Deci este ceva extrem de bază față de lucrurile mult mai sofisticate pe care le discutăm, dar care nu există. Și culmea, răspunsul este până la urmă tot în leadership. Pentru că, iată, acum lucrul la distanță ne forțează să ne bazăm pe cât poate omul să muncească, cât vrea omul să muncească. Și omul va vrea să muncească atât cât este de bine condus, cum zicea Ioana, ca să zicem. Pe cât de bun e liderul, pe atât va vrea omul să muncească. Deci, iată, ne întoarcem la importanța, nu numai că ne întoarcem, e mult mai important leadership-ul acum decât în alte timpuri. Da, îmi așa place. e. Te rog, Ioana. Da, așa e și cred că e foarte important aici și linia următoare, e foarte importantă și linia următoare de management, de după lider, legătura dintre cele două paliere sau câte ori fi, în companiile mai mari probabil că sunt mai multe, este extraordinar de importantă. Chiar e o întrebare acolo pe chat și bună, Radu! Bună, mi-a picat internetul, dar am un stick. Crisis Așa, management. e o întrebare interesantă acolo. Cum putem sancționa într-o companie multinațională leadership-ul toxic al CEO? Și aici cred că Emilia poate să exemplifice mult mai bine situațiile astea dacă există. Eu le-am văzut de partea cealaltă a baricadei. Există situații în viață în care ai și acest gen de leadership, se leagă, cred că și cu ce a spus Sergiu. Dar dacă acel lider nu e bun, eu cred în continuare că nu va fi urmat. Iar cei care rămân acolo sunt cumva într-un fel sau altul complici la leadership-ul toxic, dacă vrei. Adică nu cred că oamenii stau alături de un om cu care nu împărtășesc valorile, morala, nu știu, profesia. Trebuie să împărtășești niște lucruri, altfel nu poți să stai acolo. Oricât de mare e compania și oricât de benefice sunt alte lucruri. Există o teorie foarte purtată în ultima vreme, care se numește romanța leadership-ului și care spune care ne arată că noi la toate nivelele, inclusiv CEO-ul, avem o noțiune romantică despre influența și puterea CEO-ului în organizație și cred că întrebarea cumva ilustrează această romanță a leadership-ului. Ea nu înseamnă neapărat că suntem îndrăgostiți, înseamnă doar că dăm CEO-ului, dăm omului din vârf, o greutate extraordinară și când lucrurile merg bine, compania aceea a reușit, CEO-ul a fost cel care, și când lucrurile merg prost. Compania aceea n-a reușit, CEO-ul. Ori lucrurile sunt întotdeauna mult mai nuanțate și Ioana a spus un lucru cheie aici. Echipa aceea dintre, nu? E foarte importantă. Uitați-vă pe Glassdoor, e un fenomen foarte interesant. Glassdoor știm cu toții ce este, nu? Un website pe care angajații intră și dau rating companiei, senior managementului și CEO-ului. În mod clar statistic semnificativ, angajații dintr-o companie dau rating mai bun CEO-ului decât senior managementului. Deci există această tendință de a spune, CEO-ul săracul nu știe ce se întâmplă de fapt. Știți, până la Dumnezeu te mănâncă sfinții, sfinții sunt de vină. Deci în companii, dimpotrivă, oamenii sunt mult mai dispuși să dea vina pe managementul din straturile intermediare. Poate din cauza imaginii astea paternaliste că trebuie să fie un despot luminat acolo, care are în imaginarul colectiv mai multă putere decât are de fapt. Da, foarte bine. Da. Ceea ce poate duce și Sergiu, vorbeam azi cu Sergiu că poate îl invităm pe prietenul nostru Iost într-una din discuțiile următoare. Iost este unul din cei doi Corporate Rebels, există corporaterebels.com, sunt doi, grupare acum destul de mare, e o companie de fapt și o organizație și investigează felul în care cresc companii foarte mari
fără middle management, deloc. Adică prin self-managing teams și există un Dumnezeu, un sistem, că asta era întrebarea lui, el asta cercetează acum, cu ce e înlocuit sistemul de middle management, care are mai multe funcții acolo și cum reușesc companiile astea să scaleze, dar o să lăsăm pentru una din dățile viitoare, dacă Iost vrea să vină cu noi să vorbim. Mulțumesc că ați preluat, Ioana, ai făcut foarte bine, te las pe tine dacă vrei. Asta vreau și eu să zic și voia cel care a pus întrebarea acolo dacă e să dăm un exemplu. Dacă știți un exemplu practic prin care organizația mai de jos, dacă ne uităm ierarhic, că din organizație face parte și board-ul, să zicem, organizația a sancționat un lider toxic. Dacă aveți un exemplu punctual, dacă nu aș trece la ce facem pe viitor. Exemplele mele sunt, cum să spun, nici măcar nu sunt un story izolat, ci țin de modul în care funcționează multe organizații, în care feedback-ul 360 funcționează cu adevărat. Deci nu poți ascunde, să spunem așa, mult timp, chiar și față de un board foarte absent, dacă e vorba despre CEO, faptul că leadership-ul tău este toxic, sau cel puțin văzut ca toxic de oamenii tăi. Deci, cumva, lucrurile astea ies la suprafață. Mulțumesc frumos. Acum, zic că m-aș duce... Tema noastră era ce învățăm și ceea ce învățăm, evident, aplicăm acum, pentru că acum ne doare. Ce din ceea ce am învățat putem să-l aplicăm, să presupunem că suntem în, sfârșit de aprilie 2021, avem de toate. Avem vaccin, medicament, nu mai există. Corona e un vis urât. Și suntem atunci, ce din uneltele pe care, asta era tema, ce din uneltele pe care le folosim acum sau din lecțiile pe care le-am învățat sau din felul de a trata angajații, uite că la cash flow nici n-am ajuns, putem să luăm pentru mai departe. Și o întrebare foarte simpatică era acolo, ce ar trebui să dăm jos? Adică după ce se termină treaba, ok, stop, lucra de acasă fără să-l văd pe om la față sau stop ceva. Deci, nu știu cine vrea să se apuce de răspuns la asta. Pot să încerc eu un răspuns, sau nu neapărat un răspuns, că nu cred că există un singur răspuns la întrebarea ta, dar cumva s-a amintit și se vorbește mult în perioada asta de Taleb, fragil, antifragil, în fine, am citit și o carte de 500 de pagini, nu pot să spun că am înțeles, cred că trebuie să mai citesc de vreo 5 ori, dar am înțeles un lucru important, cumva punând și luând și experiența mea în calcul, că trebuie să facem tot timpul mai multe scenarii, că trebuie acea reziliență pe care o tot folosesc economiștii străini și care a intrat mai nou și la noi în vocabular, este ridicată acum la o noțiune mult mai valoroasă, pentru că trebuie să testezi sistemele operaționale, umane, financiare, unde sunt fragile, unde rezistă, unde crapă. Lucrul ăsta în cei 30 de ani, după Revoluție, antreprenori au fost foarte greu de testat și credeți-mă că în anumite momente era aproape imposibil să te gândești la niște planuri de rezistență pe termen lung, atâta vreme cât tu aveai de plătit a doua zi salarii și nu aveai bani. Dar acum, după 30 de ani, am căpătat experiență, am căpătat poate și ceva equity și ajungem și la cash flow și trebuie să începem să învățăm, să ne uităm la modele de bune practici, să învățăm să testăm sistemele. Nu înseamnă că dacă am bani în buzunar ca antreprenor, înseamnă că stau bine. Cam asta era modelul românesc. Am bani în buzunar, să merg la restaurant sau să-mi cumpăr nu știu ce de la magazin, înseamnă că sunt un antreprenor de succes și firma mea o duce bine. Dar în spate, mă rog, ce era în contabilitatea firmei, era un întreg haos. Pe de altă parte,
această echipă cu care lucrai zi de zi nu-ți spunea întotdeauna ce crede sau pe vechiul sistem comunist spunea ce credea că vrei tu să auzi. Trebuie să exersăm lucrurile astea, trebuie să avem tot timpul în minte mai multe scenarii bune, rele, pentru business-urile pe care le conducem și cred că asta e valabil indiferent dacă ești proprietar de activitate, de companie, de ce-o fi ea, sau ești conducător. Și în funcție de direcția în care vezi că bate vântul, să apelezi la un scenariu sau la celălalt. Ca să construiești aceste scenarii, ai nevoie de specialiști. Nu mai poate exista, nu se mai pot construi lucruri mari fără a avea alături de tine specialiști. Deci îți trebuie automat și noțiuni. Specialiști înseamnă oameni cu carte pe care trebuie să-i aducem în România sau trebuie să-i creștem în România și ajungem la școală. Nu se poate să avem o societate dezvoltată fără educație. Trebuie să învățăm să studiem pe parcursul vieții. Asta faceți voi și vă luptați cu lucrul ăsta în ceea ce faceți și e mare lucru. Trebuie să depășim categoria de antreprenori cei mai puțin educați din Europa. Trebuie să spunem și lucrurile astea. Să punem mâna să citim, să punem mâna să învățăm, să punem mâna să studiem, după ce avem acei bani în buzunar. Și atunci cred că vom fi pregătiți pentru mai multe scenarii. Mulțumesc, Ioana. Emilia? Da, deci Ioana a spus un lucru foarte, foarte important. Vezi că poți învăța rapid și poți învăța mult și atunci cumva păstrezi asta pe mai departe. Măi, dacă am învățat atât de rapid, poate pot păstra nu numai ceea ce am învățat, ci capacitatea de a învăța repede. Cred că ce mai poți păstra și poți învăța sunt toate lecțiile pentru change management, pentru managementul schimbării. Știm cu toții că în ABC-ul managementului schimbării se spune creează o situație, creează o platformă care arde, nu a burning platform. Creează, ca să poți convinge oamenii că trebuie să se întâmple o schimbare, trebuie să le creezi conștiința unei crize. Deci să faci acel framing care să le arate, iată, avem o criză aici pe care trebuie să o adresăm. Sigur că asta nu înseamnă să fabrici să mai găsești un liliac și să fabrici o criză cu adevărat, dar cred că va folosi mult să-ți amintești cum a fost, care au fost elementele care au făcut pe oameni să se alinieze atât de repede, pentru că asta se întâmplă, e din nou un cadou extraordinar, se aliniază mult mai repede pentru că suntem în această tranșee de care ziceai. Ce a fost? Care era atmosfera și cum pot recrea unele dintre lucrurile astea când am de făcut schimbare fără să am în spate un coronavirus sau alte nenorociri? Cum zicea un invitat al nostru la un moment dat, don't spoil a good crisis. Că o criză bună îți dă posibilitatea și cred că în momentul ăsta o mulțime de oameni de acțiune din poziții de leadership folosesc efectiv criza, nu doar pentru a face doar acele măsuri care sunt impuse de situația specifică de criză, ci poate acele măsuri care erau strict necesare, dar erau foarte greu de justificat prin prisma urgenței lor într-o situație din asta normală, drăguță, călduță, în care nu vroiai să deranjezi apele. Și cred că e o soi de decisiveness, cum se cheamă chestia asta pe românește, așa, până ne gândim așa, pe care sper că l-am învățat cu toții în perioada asta și care o să ne vină ușor la mână în perioada următoare și asta e o chestiune bună. Cred că o să mai avem în perioada imediat următoare flexibilitatea asta de a lucra la distanță cu ușurință, dar a lucra și împreună cu ușurință și a jongla cu tipurile astea de interacțiune în funcție de cum este mai practic, mai ușor și s-ar putea să vedem, mă uit acum decurg acum unele din întâlnirile astea de business care sunt pe Zoom,
pe Zoom, pe Teams, pe WebEx, pe Hangouts, așa, și nu mi-e greu să-mi imaginez că o să avem niște meeting-uri în care o să spun, bă, plec acasă că am deținut un call. Știi? Că nu pot să-l țin de la birou, că e prea mult noise și așa mai departe, prea mare bătaia de cap. Mi se pare că în criza asta o să avem 3 categorii de câștigători în business. O să avem câștigătorii care sunt, pentru că o să fie, inevitabil o să fie mult tumult, o să fie multe companii care intră în dificultate, deci o să fie unii care au avut resurse financiare ca să facă achiziții post-criză și ăștia o să iasă bine din toată povestea asta sau în fazele avansate ale crizei. Și ăștia sunt campionii managementului financiar, dacă vrei. O să avem cei foarte mari, care întotdeauna o să fie finanțați și susținuți pentru că sunt sistemici. Și cei care sunt foarte mari și sistemici, vezi decizia guvernului de ieri de a susține Tarom și Bluer. Ok. Discutabilă din multe puncte de vedere, dar real este că trebuie să susții ceva care noi cum mai comunicăm și cum mai ținem oamenii dintr-o parte în alta, ei întotdeauna o să iasă deasupra pentru că să fie susținuți ca să poată să iasă deasupra. Deci cei mari o să inghită pe cei mici și să vedem consolidare de industrie în perioada de după. Și să mai fie o categorie de câștigători, oamenii care nu au mai avut ce pierde. Și anume ăia care și-au văzut modelul de business dărâmat sau amânat sine die și care ar trebui să încerce ceva nou care să călărească o bucățică de tendință care se construiește în perioada asta. Și ăștia sunt antreprenorii reali. Ăștia din ultima categorie. Și ăștia sunt, hai să zic, eroii zilei de azi. Sunt niște pierzători concreți în tot ce avem. Toată lumea care continuă să facă exact ce a făcut și înainte și să conserve doar ce făcea, știi, pentru că maximul este de unde am plecat, nu poate să fie decât pe un traseu de pierdere. Și de asta mi se pare lucrul cel mai important în bucla noastră de reflexie de acum. Băi, deci sigur dacă eu fac ce făceam și acum doar că am schimbat metoda, sigur fac ce trebuie, că probabil că am luat-o un pic pe arătură. Și mai e o categorie care, asta până aici este pe cap integral, că e pe bani sau că pe strategie, e pe cap integral. Dar mai e o categorie pe corazon, așa, de pe suflet, de oameni care să câștige foarte mult, aia care au ajutat pe alții. Pentru că avem pe o perioadă dificilă în care sunt mulți oameni care au nevoie de ajutor și sunt mulți de oameni care au nevoie de ajutor și care în mod normal n-ar avea nevoie de vreun ajutor. Și sprijinul ăsta pe care îl văd la o mulțime de oameni acum, că îl oferă necondiționat, ajutorul pe care îl oferă necerut, toate lucrurile astea și care pe mine mă fascinează și mă impresionează, mi se pare că sunt acolo să rămână și să producă valoare în viitor. Producă valoare în viitor pentru că tot binele ăsta făcut se întoarce. Pentru că eu nu cred, adică eu văd că noi știi, ultimele crize au fost crize de structură de business de secol 20, rezolvate cu metode de secol 20. Acum suntem în secolul 21, ne trezeam într-o zonă în care se cristalizau cumva alte valori, alt mod de a gândi ce înseamnă valoare pentru societate, nu doar valoare pentru acționari. Și așteptarea mea, s-ar putea să fie o așteptare naivă, evident, dar așteptarea mea este că societatea pune mult mai multă presiune ca ieșirea din criză și alegerea victorioșilor în toată treaba asta să fie mai bazată pe valori decât era înainte. S-ar putea să mă înșel, once again, dar cred, la minimum minimorum, că dintre victorioșii crizei astea o să fie cei care au ajutat pe alții. Foarte mișto. Te rog din toată inima să scrii ceva pe tema asta, că mi se pare foarte bine articulat și foarte... Dar până când scrie Sergiu ceva pe tema asta, adică 2-3 zile. Vreau să adaug, pentru că nu mă satur să zic chestia asta, e o problemă de atitudine și se schimbă foarte ușor, cu un pic de focus, dacă ești atent, ca să călărești mica oportunitate, ca să nu faci greșelile pe care le zicea Sergiu, de a continua să faci doar ce ai făcut până acum, chit că te arde, chit că nu te arde. Aș vrea să-i rog pe oameni, e diferența asta între prevention focus și promotion focus, adică dintre
să te concentrezi să salvezi lucruri și să stingi incendiu, care trebuie evident stins, și tendința de a crește sau de a face lucruri în plus, constructiv, trebuie să le îmbinăm foarte bine. Acum ne forțează situația să ne uităm mai degrabă la stins incendii și atunci cred eu sunt fan lecții practice scurte. Lecția practică scurtă ar fi în fiecare întâlnire de aia strategică să ne luăm 5 minute în care să ne gândim cum facem, mai ales în industriile care se duc de râpă, cum facem să nu ajungem peste un an la aceeași cifră de afaceri, care ar fi scenariul ultra-optimist, da? Deci dacă mi se duce industria de râpă și ajung peste un an la aceeași cifră de afaceri, înseamnă că sunt supracâștigători. Nu, eu cred că nu poți să ajungi acolo, poți să ajungi ori mult mai jos, ori mult mai sus. Și atunci, dacă ții 5 minute să te gândești, ok, care sunt metodele să ajung mult mai sus? Cum dracu mult mai sus? Sunt în turism. Frate, nu știu, gândește-te 5 minute, da? Despre cum poți să ajungi tu peste un an de zile să ai o cifră de afaceri dublă sau de 10 ori mai mare. Și dacă te obligi asta, o să-ți vină și ideile. Dacă nu-ți aloci acele 5 minute să te gândești cum creștem, nici nu o să crești. Asta cred eu. Deci merge și la cum să încurajăm și cum să nu facem așa cum vor face pierzătorii, zic. Da, cred că atitudinea e foarte importantă. Am testat-o din plin. E important să fim optimiști și să credem că vom găsi acele soluții, chiar dacă nu le vedem în primul moment. Mi se pare că lumea e atât de complexă încât soluții sunt întotdeauna și de fiecare dată când vedem cât un startup de, nu știu, să zic acum vreunul de, uite, să zic ce a disrupt Airbnb, știi, păi puteam să fac și eu asta chiar de la mine de acasă, nici măcar nu știu să codez, dar am un văr care știe, adică cum dracu nu m-am prins, știi? Întocmai, ne vom uita la perioada asta în, știu eu, 5-10 ani de acum și vom spune câte oportunități erau, câte ferestre s-au deschis și era evident că asta urma să funcționeze. Asta e hindsight bias, care are în românește o traducere foarte clară după război, mulți viteși se arată, adică ai impresia că, asta se știa clar. Uite, întreabă Cristian Ofrei ce strategie de marketing folosiți în perioada asta în care e greu să te vezi direct cu clienți noi. Unii din clienții vechi se retrag, cum căutăm clienți noi? Și aș adăuga eu la întrebarea lui, cum îi ții pe aia vechi care vor să se retragă aproape fără să poți să te duci să vorbești cu ei. Cum ai făcut? Băi, mă duc peste omul ăla să vorbesc cu el. Surpriză, dacă n-ai declarație și nu stă lângă tine, nu poți să te duci. Răspund eu întâi cu un exemplu concret și cred că e un pic și o deformație profesională. Eu întotdeauna împart clienții în buni platnici și rău platnici. M-am învățat asta în viața și tratez diferit, pentru că niciodată nu o să tratezi la fel și nu poți să vorbești la fel cu un client ce ți-e rău platnic din diverse motive, nu contează în ce industrie funcționezi, peste tot există, și cu acel client bun platnic. În mod obișnuit, cu toții ne îndreptăm către clientul rău platnic, mai ales în situațiile de criză, având de recupera bani și ne pasă de lucrurile astea, bineînțeles, și ne concentrăm pe aceea, fără să luăm în calcul că, de fapt, clientul obișnuit, clientul vechi de portofoliu îți plătește cheltuielile operaționale din această perioadă. Cred că o strategie importantă e aceea de a-ți împărți oamenii care discută cu clienții, să vezi care sunt cei potriviți a discuta cu acest portofoliu bun de clienți și cred că e foarte important să fii aproape de ei, să le transmiți mesaje, să comunici cu ei. Asta pentru a-i păstra și pentru a se simți și ei băgați în seamă, valorizați, să le fii foarte aproape pentru a le înțelege problemele, că în mod cert în această perioadă mai toți vor avea probleme. Pe de altă parte, căutarea de clienți noi, de obicei, așa spun cărțile, se face după ce trece perioada de stres, pentru că acum oamenii nu sunt foarte conștienți în alegerile pe care le fac. Cu siguranță, în momentul în care ne întoarcem la birou, să sperăm, într-un interval de timp rezonabil, o să începem să căutăm alți clienți.
având un plan nou de marketing, adică ce fac serviciile tale, mai sunt aceleași, produsele pe care le vinzi sunt aceleași, trebuie cumva să ți le ajustezi, pentru că, în mod cert, clienții vor vrea, alături de produsul pe care îl livrai până ieri, poate să adaugi un serviciu special de livrare la domiciliu, de livrare în altă parte. E clar că toate lucrurile astea se îmbină. Nu există o rețetă standard, dar dacă ești cu mintea foarte deschisă și încerci să-l întrebi pe fiecare client al tău ce și-ar dori altceva, va face diferența. Noi deja ne-am apucat, de exemplu, la școală să desenăm fluxurile de intrare în școală, pentru că problema cea mai mare a noastră este ce facem dacă se deschid școlile la 1 iunie. Da? E clar că toți părinții vor fi dornici să se ducă la birou și ne vom trezi că ne vor arunca copiii în curtea școlii, iar noi trebuie să facem un proces amplu de păstrarea igienei, de educație sanitară. Toate lucrurile astea am început să le pregătim de acum, astfel încât să vedem cum, va fi etapizată deschiderea școlii, cum le dăm de mâncare, ce se întâmplă cu angajații, cum protejez profesorii, câte tuneluri de dezinfectare cumpăr, câte măști, ce fel de măști. E foarte complicat, se schimbă lumea. Aproape că nici nu mai contează serviciul educațional pe care îl furnizezi, dacă aceste lucruri alăturate lui nu vor fi eficiente. Deci cred că va trebui să ne uităm foarte mult ce clienți avem și ce nevoie au în acest sens, cel puțin pentru anul următor. Cred că din ce am citit eu mai sar afară, pentru că nu mi-a murit internetul de 2 luni absolut niciodată, evident că se întâmplă acum, dar cred că pot să aduc și la clienți ceea ce zicea Emilia mai devreme, adică over-communication, cel puțin în prima parte din ce ziceai tu, dar over-communication și mesaje simple și ținut aproape, nu? Și aș mai adăuga ceva. Într-adevăr, nu poți să alegi după clienți noi, că nu poți crea oportunitățile să dai peste ei. Dar există un mod practic în care dai peste ei și anume în conversații. Acele conversații, nu știu care sunt acele conversații, dar sunt conversații în care poți întotdeauna să engage împreună. Uitați-vă ce fac influencerii în mod tradițional, care teguiesc alți influenceri și care în felul ăsta își găsesc o populație de urmăritori. Poți să mai faci, poți să rezolvi probleme concrete. Deci echivalentul unui content marketing, adică să dai informații concrete, utile, din zona ta de expertiză pentru toată lumea, nu doar pentru clienții tăi, pentru toată comunitatea. În momentul în care faci chestia asta, nu trebuie să sari a doua zi cu telefonul, hai să-ți vând, că tot nu e bine, tot nu e momentul, dar îți construiești o credibilitate care să producă de îndată ce omul este pregătit să răspundă. De îndată ce omul este pregătit să engage într-un dialog. Și oamenii noștri, asta pornește și zic cu omul, pentru că agentul economic nu e om. Omul care reprezintă agentul economic e om și omul trebuie să ajungă să poată să zică ok, gata, am așezat lucrurile aici, am niște cărămizi, știu cam ce o să fac, hai să încep să mă documentez, cum zicea Ioana mai devreme, hai să văd cam cum o să arate nou normal ca să pot să mă pregătesc pentru el. Și ne dăm seama că sunt niște industrii pe aici, niște zone de compliance care se schimbe cu totul, ce înseamnă protecția muncii, ce înseamnă, sunt o mulțime de zone care sunt extrem de efervescente, care se vor schimba radical și aia care o să facă primii pași și o să structureze rapid niște lucruri și o să răspundă la niște nevoi ale unor care sunt ei toți șefi de firmă și pentru care chestia asta complet nou în cor și ridică și ei mâna. Băi, are cineva vreo idee cum să face chestia asta? Știi? Că poate inventezi o roată acum și o inventezi pătrată, știi? Și nu e bine. Știi? Că așa mi-a trecut mie prin cap și atunci toată zona asta în care dacă te pricepi la bucata aia la care te pricepi și comunici deschis pentru toată lumea soluțiile pe care le vezi, asta e o bucată care creează credibilitate și îți creează notorietatea de care ai nevoie în momentul în care deschizi din nou prăvălia și zici, băi, am și eu aici dacă... Da? Mai am un tip, poate micuț, dar care cred că poate fi tradus în mai multe contexte, de la un salesman foarte priceput, care are niște contacte corporate foarte importante. Nu atât pentru găsit clienți noi, pentru că cred că Ioana are mare dreptate. Nu cred că e momentul să cauți agresiv clienți noi în perioada asta, cel puțin în unele dintre industrii.
dar pentru creat cu totul alte, mult mai adânci relații cu clienții existenți. Și ce mi-a spus a fost că și-a dat seama că se întâmplă lucrul ăsta în momentul în care a avut prima teleconferință cu un astfel de client și i-a venit copilul lângă el să-l tragă de mânecă, că nu mai știu ce voia, știi? Și faptul că te vede clientul și îl vezi și tu pe el, nu chiar în pijama, dar în niciun caz în acel costum pus la 4 ace în care te știa sau în care îl știai, și poate cu cățelul care tot vrea să-i arunci mingea sau... Cu toate aceste elemente umanizante creează o cu totul altă relație și îmi spunea că simte o adâncime a relației umane foarte, foarte diferită. Ce mișto, da. Eu aveam teoria asta în cap că vulnerabilitatea e sexy. Acum bănuiesc că putem să luăm asta, să o ducem și la relațiile cu clienții. Cred că întrebasem la un moment dat ce trebuie să ne oprim să facem după ce o să vină busul și o să zică că a trecut criza. Și întreabă cineva, se va mai întoarce lumea de business la ce a fost? Asta pot să vă zic eu, nu? Deci gata, putem să încheiem emisiunea. Business, nu, dar e o nuanță, adică nu întreabă doar așa general. Zice business meeting va rămâne Zoom meeting, team building va deveni Zoom party. Și hai să vedem ce ar trebui, deci după ce vine busul și zice gata, s-a terminat, a murit COVID-ul, hai să cumva să încercăm să luăm normalitatea, să vedem ce facem cu ea, ce ar trebui să ne oprim din făcut. Cred că ar trebui să ne oprim, să ne fie teamă, nu știu cum să zic, adică să fim realiști, să analizăm situația ca atare. Evident, trebuie să avem grijă de sănătatea noastră, a familiei, a angajaților, a celor cu care interacționăm și să fim responsabili, dar trebuie să evităm să avem o teamă exagerată. Trebuie să avem grijă, dar să nu avem griji. Cred că asta da. E foarte tare. Și pentru că altfel nu o să putem funcționa. Dacă ne va fi teamă de orice, nu cred. Cred că se produce un blocaj și gata, am terminat orice discuție. Dar să învățăm să gândim cumva cu mai multe creiere, dacă se poate spune așa. Unul să fie pregătit pentru alertă, unul să aibă un plan pentru partea de sănătate, igienă și alte lucruri, ceea ce nu ne strică, să fim serioși, la cât săpun se consuma în România, cred că e un moment bun să ridicăm consumul de săpun și să mergem mai departe. Asta se pupă cu niște teorii care zic că capacitatea noastră de atenție e limitată și cum ar veni să dăm un pic asta cu frica mai la o parte. Cred că asta am putea să o luăm chiar de acum, nu neapărat. Adică să facem ceea ce ar trebui să facem ca și cum ne e frică, dar să nu ne mai ocupăm cu frica. Și știu că ceea ce, să zicem, o să rezolvăm mai degrabă bine și intuitiv și genial probleme care ne macină și la duș și în somn și așa mai departe. Și o chestie pe care am citit-o și nici nu îmi dădeam seama că e așa și mi se pare foarte mișto, e că nu te macină decât o chestie odată. Adică, atenție poți să ai pe mai multe chestii, dar problema aia pe care vrei să o rezolvi, nu poți să, adică niște zile, nu una la 5 minute. Deci trebuie să vezi la care e problema care te macină. Dacă cumva problema care te macină e una pe defense și pe, de fapt, te macină frica, nu știu cum să faci, dar vorbește cu cineva cât să plece de acolo. Emilia, Sergiu, mai avem 5 minute și cred că asta e ultima temă, dar ce trebuie să ne oprim să facem? Eu aș spune doar, și nu sună neapărat inspirație, dar e mai degrabă o amintire, nu vom putea după criză să trăim cum am trăit în criză în corporații. În momentul ăsta sau în corporații. Cred că în antreprenoriat e diferit. S-au simplificat foarte multe lucruri și oamenii spun, uite mai că se poate fără birocrație, se poate fără compliance, se poate fără să facem nu știu ce verificări, se poate fără să... Sigur că se poate, dar nu pentru totdeauna. Este ca și sfatul acela cu trăiește fiecare zi ca și cum ar fi ultima. Nu, pentru că după 2 luni ești gras și probabil nu te-ai mișcat foarte puțin, știi? Și deci... ai sărit de prea multe ori cu parașuta. Deci,
va trebui la un moment dat să ne întoarcem și la acele lucruri mai puțin esențiale pe termen scurt, dar care trebuie făcute pe termen lung, dar zic eu cu mai multă conștientizare și poate vom alege mai bine între ele. Sergiu? Ca să luăm cele două direcții pe care am avut discuția, avem o direcție de bani și o direcție de oameni și cred că pe bani trebuie să încetăm cât mai repede să blocăm, adică să stăm cloșcă pe resurse și să începem să investim și să cheltuim ca să putem să participăm la creșterea economică, adică inclusiv pentru noi. Și cred că la nivel uman, cred că trebuie să devenim mai repede, mai toleranți și mai înțelegători unii cu alții, pentru că, în general, criza ne împarte și ne radicalizează opiniile de frică. Ne radicalizează opiniile de frică și asta ne polarizează și cred că sunt mult mai multe lucruri care ne adună împreună și ar trebui să fim în stare să profităm de asta cât mai repede. Da, mi se pare foarte cald ce ai zis. Evident că și la Cashflow e tot cu cald, da? Ridicați-vă de pe bani și dă-te-vă la o parte. Dar asta cu tribul, pe scurt, cred că, nu știu ce are Ioana cu cuvântul ăsta, trib, dar să știi că mie îmi place. Cred că ideea este să începi să tratezi din ce în ce mai multă lume ca și cum e cu tine în trib, pentru că reacția noastră este să îi tratăm mai degrabă în noi și ei și să includem cât mai mulți oameni în noi, că nu o să reușim să ne scoatem paradigma asta de noi și ei din cap, dar cred că asta am putea să facem. Cred că am răspuns mai degrabă eu la întrebarea ce ar trebui să facem în continuare, dar Sergiu a dat-o bine după colț. Pentru că noi suntem o școală care e parteneră cu școala din Maastricht, din Olanda, și pentru că mai știm multe chestii olandeze, îmi place foarte tare punctualitatea de acolo, drept pentru care ne apropiem de momentul vertiginos, de momentul de final. Aș vrea să mulțumesc foarte mult Emiliei și Ioanei pentru că ne-au însoțit pe mine și pe Sergiu în discuția din seara asta. Cred că o să fie înregistrată undeva pe Facebook, o să apară în curând și dacă vreți și voi sau și cei care privesc să se mai uite odată sau să spună cuiva, uite, o discuție din care pot să iau de la minutul 34 la minutul 36 un sfat bun, puteți să folosiți de acolo. Reiterez și în public invitația către Ioana și Emilia în momentul în care se dă liber la văzut față în față. Vă rog să veniți să vorbiți cu studenții noștri de MBA, cu studenții de Master in Management, cu studenții de la Fast Track, cu absolvenții noștri. Avem o comunitate mare și frumoasă și eu știu, poate se trezește la Emilia, s-a trezit deja, poate se trezește și la Ioana fiorul profesoratului, cine știe, puteți să încercați la noi dacă vreți. Mulțumesc încă o dată mult de tot și eu știu, vă urez vouă și tuturor oamenilor care ne-au văzut sau să ne vadă să fie sănătoși și cu imunitatea la maxim. Pa, pa! Mulțumim! Mulțumim!